Cum a fost alergarea de astăzi? Ar fi trebuit să încep și eu ca omul săptămâna de alergare, eventual într-o zi de luni. Am început alergările foarte târziu în viața mea. Am senzația că am transpirat, inclusiv între scalp și dura mater. La sfârșitul acestor 5 minute chiar am dansat un pic. Încă n-am trecut mai departe de Enrique Iglesias. Salutare și bine v-am găsit, dragi prieteni. Sper că aveți inima ușoară și sufletul împăcat și toate merg bine la voi acasă. Iată-ne din nou. Suntem în săptămâna cu numărul 8 din programul de alergare. Prima zi de alergare a acestei săptămâni. Nu e săptămână calendaristică, ci pur și simplu a programului. Această alergare a cuprins un interval de 23 de minute de alergare, urmat de 3 minute de mers și 5 minute de alergare. Cum a fost alergarea de astăzi? A fost un pic dificilă, se poate vedea și pe fața mea. În ce sens a fost dificilă? În sensul că primele 10 minute nu mi-au prea plăcut mie. Am alergat destul de încet, nu că îmi doresc să alerg foarte repede, dar chiar simțeam că o să eșuez. La fel am spus și săptămâna trecută că nu o să termin, că aveam senzația că nu o să termin alergarea. La fel m-am simțit și astăzi. După primele 5 minute am făcut câțiva pași, pentru că altfel nu cred că puteam continua, sau cel puțin asta era impresia mea. Așa. După care următorii 5 au fost un piculeț mai buni. După 10 minute am simțit așa o ușurare. Deci după aceste prime 10 minute am simțit o ușurare în alergare. M-au durut picioarele destul de mult, adică nu în sensul de durere, mai mult o apăsare, sau cel mai bine le-aș descrie spunând că le-am simțit foarte grele. Dar a trecut și senzația asta. Restul alergării, pe la minutul 20 am mai împins un pic, pentru că am avut 23 de minute acum, da. Am împins un pic, m-am concentrat pe muzică și am încheiat primul segment, cel de 23 de minute, repet, după care 3 minute de mers foarte binevenite, le-am primit cu foarte mare drag, iar următoarele 5 minute au fost ușoare, pentru că așa se întâmplă totdeauna după ce ai o alergare mai îndelungată. Dacă mai ai un segment micuț, un interval scurt, nici nu-l mai simți. Așa că asta a fost. Am uitat să vă spun și data trecută și mi s-a întâmplat și de data asta, dar mult mai puțin. Am simțit la un moment dat că sunt un pic amețită, dar nu în sensul neapărat rău. Știți senzația, când mergeți la munte, se simte aerul diferit și vă ia puțin cu amețeală, cel puțin asta e în cazul meu și cam așa am simțit și acum. Dar a fost o senzație scurtă, nu m-a deranjat absolut deloc, nu mi s-a întâmplat nimic, da, totul a fost ok. Un alt dezavantaj a fost că a fost cam cald, adică stați puțin să văd câte grade sunt acum, nu este foarte dimineață, acum sunt 23 de grade. Ieri a fost în schimb extraordinar de cald, de asta nici n-am ieșit la alergare, adică ieri pe la ora 8 seara încă erau vreo 27 de grade și chiar n-am vrut să alerg pe o căldură atât de mare. Da, astăzi este miercuri, ar fi trebuit să încep și eu ca omul săptămâna de alergare, eventual într-o zi de luni, însă așa cum v-am zis și data trecută, sunt într-o perioadă destul de agitată, într-o perioadă în care se întâmplă lucruri și au fost zile în care am ieșit dimineața pe ușă și efectiv seara
înapoi la pat, la dormit. Așa că atenția și concentrarea mea și energia mea este împărțită în mai multe direcții, dar la un moment dat o să vă spun de ce este toată această agitație. Bun, asta a fost cu alergarea, datele tehnice, mai mult de atât nu știu, încă mă gândesc dacă să vi le spun sau nu. Ce mi s-a mai întâmplat la un moment dat, aveam senzația că alerg destul de încet. M-am uitat pe ceas și am văzut că aveam cu 30 de secunde eram cu 30 de secunde mai rapid decât mă așteptam. Ceea ce este un lucru bun. Și înseamnă că încep să mai încresc și eu anduranța și condiția. Bun, deși consider că încă nu m-am disciplinat să alerg constant în anumite zile ale săptămânii, dar v-am zis, am o scuză, lucrurile se vor îndrepta, lucrurile se vor schimba, așa că vom vedea pe parcurs. Am, bineînțeles, la mine shake-ul de proteine, pur și simplu pudră proteică cu apă. Am pus-o un pic la frigider ca să mă bucur de ea după ce alerg, pentru că s-a făcut cald. Nu uitați, protejați-vă dacă puteți să alergați în zone mai umbroase. Este o diferență extraordinar de mare, sau pur și simplu le alternați, zonele umbroase cu zonele în soare. Să vă protejați cu loțiune SPF și, de asemenea, vă hidratați. Este esențial. Aș vrea să vă mai spun că chiar astăzi, și chiar aveam nevoie de acest lucru, uneori cu toții avem nevoie, am dat peste următorul lucru. Am văzut pe Instagram, mi-a apărut pe Instagram, dacă începeți să alergați și nu sunteți în formă sau aveți dubii sau așa, vă rog, scoteți-vă din gând următoarele chestii. Este prea târziu pentru mine să alerg, să încep alergarea. Nu este prea târziu. Eu am început alergările foarte târziu în viața mea, v-am mai povestit. Și o iau de la zero. Am luat-o de la zero atunci, am luat-o de la zero și acum. Sunt de-abia în săptămâna cu numărul 8. Nu mi-e ușor, nu mi-e nici foarte greu, dar aveți încredere în proces. Nu e niciodată prea târziu să vă hotărâți să începeți să alergați. O a doua chestie este că dacă simți că este dificil, înseamnă că eșuezi. Nu. Este pur și simplu parte din proces. Nimic nu este ușor, nimic nu se obține în viață ușor. Totul necesită muncă, necesită greutăți, deci nu eșuați cu absolut nimic. Pur și simplu este parte din viață și parte din proces. Dacă sunt prea înceată, dacă am viteză mică, nu înseamnă că alerg. Ba da, înseamnă că alergi. Gândește-te cât la sută din populația acestei lumi, de fapt, aleargă. Tu faci parte din acel foarte mic procent. Parcă să zic că statisticile spuneau undeva 10% din populația Pământului aleargă, s-ar putea să fie și mai puțin. Dar oricum faci parte din elită. Alergi astăzi mai încet, mâine un pic mai repede, poi mâine și mai încet și răspoi mâine ai o viteză de care și tu ești uimit. Așa că nu lua în calcul că dacă ești încet, nu se pune. Se pune. Adevărații alergători nu merg niciodată. Ba da, am văzut în toate crossurile oficiale la care am participat și dacă vă uitați și la televizor, la maratoane, vedeți, absolut toată lumea alergă. Bine, nu vorbim de sportivii de elită, pentru că asta este o cu totul și cu totul altă categorie, dar toată lumea la un moment dat simte nevoia să facă câțiva pași, să se oprească, se oprește chiar pentru apă sau să-și lege șireturile.
tot oprit, este și mers. Deci nu vă faceți absolut nicio grijă. Și încă o chestie foarte interesantă. Trebuie să am condiție bună ca să încep alergarea. Nu trebuie să ai condiție bună, nu trebuie să fii suplu, nu trebuie să ai un anumit număr de kilograme, important e să începi, important e să încerci, important e să împingi puțin, să ieși puțin din zona de confort și lucrurile vor lua în direcția bună. Vei vedea cum și slăbești, vei vedea cum îți crește anduranța, vei vedea cum condiția ta fizică devine extraordinară. La fel de bine se întâmplă să nu slăbești, dar condiția va fi extraordinar de bună. Eu acum, evident că îmi doresc să slăbesc, dar știu că sunt într-un moment în care nu pot. Este adevărat că în ultima perioadă nici am fost extraordinar de atentă la ce am mâncat. Am mâncat haotic, dar să nu vă închipuiți că stau toată ziua cu dulciurile în față sau cu mâncărurile sau cu pâinea în față, dar pur și simplu e și un pic mai dificil din cauza metabolismului, din cauza vârstei, din cauza menopauzei. Dar asta este o altă discuție. Am tot adus în discuție menopauza și este un fapt, este realitatea pe care o trăiesc eu, dar cum spuneam, ne putem apuca de cross, ne putem alerga de jogging, de alergare, îi spuneți cum vreți voi, la orice vârstă. Cam asta a fost pentru astăzi. Să ne uităm ce interval am data viitoare. Deci în săptămâna cu numărul 8, ziua 2, voi avea 25 de minute de alergare, după care 2 minute de mers și 7 minute de alergare. Wow! Devin lucrurile din ce în ce mai serioase. Și după aia, pentru că sunt curioasă și mă uit, vom avea 30 de minute de alergare, 2 minute de mers și 5 minute de alergare, dar asta este pentru ultima zi a săptămânii cu numărul 8. Și am și o inspirație vis-a-vis de alergarea de data viitoare. Later this week you are going to do a 5K. Yay! Chiar așa este. Mă rog, acum știți, datorită vitezei, unii dintre voi, dacă vă hotărâți să faceți acest program, care, apropo, nu e sub nicio formă, nu sunt sponsorizată, 30 de minute de alergare pot să însemne 5 km, dar 30 de minute de alergare pot să însemne și 3 km, depinde de viteza pe care o aveți. Și pentru că am uitat să spun, să menționez, ca fapt amuzant, știu ce am purtat data trecută, ce tricou am avut data trecută pe filmare și am fost tentată să-l iau pe același pentru că este tricoul meu favorit, însă am considerat că ar trebui să iau alt tricou, deci e spălat tot, nu e asta problema, am considerat să iau alt tricou ca nu cumva să credeți că cumva filmez mai multe ediții mai multe fragmente în acea zi. Deci nici vorbă. Chiar fac pe bune acest program, chiar am început de la zero, chiar mi-e foarte dificil, deși în trecut am alergat extraordinar de mult și extraordinar de ușor. Nu sunt în momentul ăla, dar știu că voi ajunge acolo. Așa că nu-mi doresc decât să împărtășesc cu voi real dificultățile pe care le am și parcursul practic acestui program. Astăzi, ce s-a desfășurat? Numai puțin trebuie să mă uit pentru că pur și simplu am senzația că am transpirat, inclusiv între scalp și dura mater. Așa mă simt. Da, deci tot
creierul meu a transpirat. Astăzi am avut alergarea din săptămâna cu numărul 8, ziua 2, și această alergare a constat în un segment de 25 de minute de alergare, urmat de 2 minute, de un segment de 2 minute de mers, și ultimul interval a constat în 7 minute de alergare, după care cele 5 minute de cooling down. A fost un pic dificil în sensul că presiunea atmosferică este foarte puternică, o resimt extraordinar de mult. Simt că cred că este efectul ăla de saună, pentru că pur și simplu transpir stând. Vă dați seama cum este la alergare, vă puteți uita pe fața mea, sunt complet transpirată. Ok, bun, haideți să vă povestesc cum a fost. Un pic dificil, v-am zis, mă scuzați că foșnesc, că am nevoie de un șervețel, un pic dificil în sensul că este extrem de cald. Mi-a căzut trepiedul și a trebuit să-l schimb. Noroc că am avut unul de rezervă, mă așteptam. Bun, deci ce vreau să vă spun în privința acestei alergări? N-am avut chef astăzi, dar știam că trebuie să alerg, așa că m-am încurajat spunând că în cazul în care simt că nu mai pot, voi relua alergarea de data trecută, din săptămâna 8 cu ziua 1. Adică în loc de 25 de minute de alergare, voi alerga 23, că atât am avut. După care 2 minute de mers și 7 minute de alergare. Nu mi-a făcut problemă că acelea nu se vor întâmpla, pentru că, așa cum știți, segmentul care urmează după un segment mai lung e foarte ușor de alergat. Dar m-am forțat un pic și până la urmă am urmat segmentul așa cum a fost el, am alergat cele 25 de minute, cu precizarea că la 5 minute după ce am început alergarea, pentru că eram în zona mașinii, am venit la mașină să mai beau puțină apă, simțeam că mă usuc de tot. Așa că am băut apă, mi-am continuat alergarea. La minutul 15 am mers 30 de secunde, după care am continuat. Încă o dată, așa cum am zis și data trecută și probabil că v-am zis de mai multe ori, nu este absolut nicio problemă dacă aveți nevoie să faceți câțiva pași mergând și nu alergând. Da, în rest simt așa o presiune extrem de puternică, o presiune atmosferică, și am simțit-o în alergare. Nu știu dacă pentru faptul că suntem sub nivelul mării, suntem la minus ceva altitudine, sau pentru că câteva zile la rând a fost extrem de cald și am înțeles că pentru următoarele zile prognoza anunță ploaie. S-a creat această atmosferă foarte încărcată. Stă să plouă, dar e foarte cald și am simțit în alergarea de astăzi, simțeam pur și simplu căldura din pământ, cum iese afară, ceea ce cumva m-a afectat. Dar, și încă un lucru, am simțit că nu pot să respir mai departe de gât. Deci, știți senzația aceea că nu se duce aerul până în plămâni? Ei, cam așa am simțit eu acum, că nu pot să respir adânc. Dar all in all a fost ok și m-a încurajat alergarea aceasta pentru următoarea zi. Voiam să vă spun, în cazul în care unii vă gândiți la așa ceva, pentru că este și acesta un subiect, să vă povestesc experiența mea legată de geluri, de cookie-uri pentru energie și așa mai departe. Încerc să nu folosesc, mai ales că acum totuși am alergări de scurtă durată. Astăzi am simțit nevoia să iau, știți, pătrățelele acelea de gel de energie de la
Decathlon, parcă. Am luat unul din acela, am mâncat unul din acela, pentru că simțeam că nu pot altfel, dar în general prefer să nu mănânc așa ceva, cel puțin deocamdată. Din experiența anilor trecuți, când alergam mult mai mult, câteodată mai foloseam, însă cu precauție și nu orice, pentru că unele geluri de energie îmi dădeau dureri de cap. Isostar mi se pare că se numește cel care este gelul cu care nu m-am înțeles niciodată. Nu o să vă dau nume pentru că există o gamă variată, fiecare cred că ar trebui să le încerce pentru el și să vadă care se potrivește dacă vreți să mergeți pe drumul ăsta. Când am alergat oficial 10 km, da, atunci după 5 km de alergare am mâncat un gel. De fapt l-am împărțit, am senzația cu verișoara mea. Asta este experiența mea. Pe cât posibil, cum v-am zis, nu, am grijă să fiu hidratată, am grijă să nu mănânc o zi înainte dulce. Bine, aș vrea să elimin dulcele total din dietă, pentru că nu face decât rău, dar este un proces destul de îndelungat, despre care cred că vom vorbi altădată. În continuare mă bucur de faptul că poate auziți, cântă păsările, aștept și zilele ploioase pentru că nu mă deranjează să alerg pe ploaie, ba din contră câteodată ploaia este chiar binevenită și pentru alergare. Sunt cumva un pic îngrijorată pentru că observ cum reacționează corpul meu la căldură, adică pur și simplu parcă am de multe ori picioarele destul de grele și astăzi, de exemplu, luasem camera și este o cameră mică, este un action cam pe care filmez acum și o luasem cu mine în ideea că iau niște B-roll, fac niște footage în alergarea mea. Însă mi s-a părut că această cameră cântărește o tonă. Așa că atunci când am venit să beau apă, am lăsat-o. Pentru că pur și simplu câteodată nu se poate. Nu se poate și important este să mă concentrez pe ce am de făcut, fără alte elemente suplimentare, cum ar fi camera. Ieri am reușit să fac o plimbare de aproape 9 km cu o prietenă. Pur și simplu ne întâlnim destul de des și acum că ziua este foarte lungă, ne întâlnim mai târziu și facem plimbări în jurul orășelului nostru. Nici nu știm când trece timpul, când se adună kilometrii, pentru că stăm de vorbă și ne amuzăm extraordinar de tare. Așa că dacă aveți astfel de prieteni, prietene cu care să mergeți la plimbare, vă recomand, este la fel un exercițiu fizic binevenit, care nici nu se simte. Așadar, săptămâna cu numărul 8, alergarea numărul 3 și ultima acestei săptămâni a cuprins 5 minute de warming up, așa cum se întâmplă de obicei, 30 de minute de alergare, urmat acest interval de un segment de 2 minute de mers și am terminat cu 5 minute de alergare, urmând alte 5 minute de cooling down. Bun, cu alte cuvinte, astăzi a fost săptămâna în care oficial pe aplicație mi s-a spus că am alergat 5 km. Da, așa este, am depășit această bornă, am depășit cei 5 km și am început cu oarecare teamă, știind că am un segment continuu de 30 de minute. M-am gândit că o să fie foarte dificil. După primele 10 minute de alergare am făcut câțiva pași,
Apoi am continuat, nu m-am oprit, deci nu m-am oprit absolut deloc, doar că nu am alergat, am mers câțiva pași. Apoi alte 10 minute, iar am făcut câțiva pași. A fost și o zonă în care trebuia să urc ceva mai mult și am zis că n-aș vrea totuși să-mi supra-solicit energia pe acea pantă abruptă, pentru că vreau ca ultimele 10 minute să fie pur și simplu până la final fără să mă opresc. Lucru care s-a și întâmplat. Apoi a urmat segmentul de 2 minute de mers. Sinceră să fiu, am crezut că sunt 5 minute și o să revin, o să vă spun de ce am crezut lucrul ăsta și da, ce s-a dat peste cap. După care ultimul segment de alergare, cel de 5 minute, care a fost o fericire totală. La sfârșitul acestor 5 minute chiar am dansat un pic pe dig, pe acolo. Nu era nimeni în zonă, sau cel puțin consider că nu m-a văzut nimeni, deși a trecut o embarcațiune mai micuță. Nu contează. Ideea e că am terminat săptămâna cu numărul 8 din programul From Couch to 10K, deci de pe canapea la 10 km de alergare. Da, cu ceva teamă, dar, cum am spus, până la urmă am dus la capăt. Când a venit segmentul de mers, eram foarte atentă la o piesă pe care o ascultam, încercam să traduc un pic, așa că am mers și am avut senzația că segmentul este de 5 minute. Și apoi, uitându-mă la ceas, am constatat că s-a dat un pic peste cap, deci socoteala mea 5 minute warming up cu 30 de minute plus 5 minute alergare. Când am început ultimul segment am fost ceva nu este în regulă, dar nu mi-am dat seama că au fost doar 2 minute, ceea ce mă bucură pentru că am reușit foarte repede să mă odihnesc în cele 2 minute și după cum am spus, să mi se pară chiar 5. Abia așteptam să termin și ultimul segment de alergare pentru că eram sigură că va fi glorios ca totdeauna, de când au fost introduse aceste segmente mai mari de alergare urmate de un interval scurt. Acela este pur și simplu nimic. Trebuie să vă spun că am mai bine de o săptămână de când nu am mai alergat. De asta menționam la început, când spun săptămâna cu numărul 8, spun strict săptămâna care este inclusă în aplicație, dar nu neapărat săptămâna cu numărul 8 consecutiv de când am alergat eu. Am avut, v-am zis, în momentul de față sunt foarte multe schimbări în viața mea, sunt foarte multe evenimente, este destul de mult stres, sunt destul de multe necunoscute, cel puțin deocamdată, dar vă promit că toate acestea vi le voi mărturisi la momentul potrivit și chiar pentru sfârșitul acestui an, mai devreme, nu cred că se va întâmpla din motive logice, din motive care nu țin de mine, ci că anumite evenimente și anumite fapte trebuie să se consume și să se termine și atunci voi putea vorbi despre ele. Nu vreau să fiu genul acela de secretos, să vă dau o informație, dar care nu e completă, dar pur și simplu acum chiar nu se poate și atunci când va veni momentul, sunt sigură că veți înțelege despre ce este vorba. Așadar, vă mulțumesc pentru răbdare. În câteva zile încep săptămâna cu numărul 9, deci mai am practic, dacă voi alerga în fiecare săptămână, mai am 5, o lună și o săptămână și termin acest program și vom trage marea concluzie și
să sperăm că voi continua alergările, alergările, hai să zicem, îmi propun undeva la 30 de minute, 35 și o alergare mai lungă pe săptămână. Dar să vedem, nu mai pot să fac planuri foarte mari pentru că depinde de foarte multe lucruri. Sunt un pic supărată pe mine pentru că ieri am simțit nevoia să mănânc ceva dulce și am luat niște porcării, un fel de ecler umplut cu cremă, dar nu budincă cum e eclerul clasic, ci cu un soi de frișcă, dar au fost micuțe așa, nu a fost un ecler din acela mare, deci n-am mers chiar atât de departe, însă da, am simțit nevoia să mănânc chestia asta. Bineînțeles că după mi-a părut rău. Și așa cum se întâmplă de fiecare dată în momentul în care încep să alerg și știu că am un segment, un interval mai mare, mă gândesc în primul rând de ce nu m-am ținut în frâu, de ce nu am fost foarte atentă la dietă, de ce, după care termin cu aceste de-ceuri și mă întreb oare ce mă mână pe mine în această alergare, de ce fac lucrul ăsta, încă un de ce, dar marea întrebare, de ce alerg? Și am așa un mini monolog în care încerc să-mi răspund, în care mă cert, după care revin la sentimente mai bune, pentru că constat că până la urmă cu puțin efort, cu un mic pas în afara ariei noastre confortabile, se pot realiza lucruri extraordinare. Și chiar mă gândeam, când v-am povestit că am terminat ultimul segment de alergare, ultimele 5 minute cu un dans pe dig, mă gândeam și starea aceea euforică a ținut ceva mai mult. Mă gândeam că da, dom'le, am atins runner's high, fericirea aceea a alergătorilor, care nu se atinge neapărat la distanțe foarte mari, se atinge, după cum vedeți, și la distanțe destul de mici. Așa că m-am bucurat și este o trăire, este o experiență extraordinar de simpatică, de drăguță și îți dă așa, îți face ziua mult mai bună și vezi lucrurile un pic mai senine. Nu am astăzi un subiect neapărat pe care aș vrea să-l abordez. Încă n-am trecut mai departe de Enrique Iglesias. Sunt încă în faza în care am nevoie de muzică spaniolă ca să alerg. Așadar, acestea fiind spuse, cu fericire, cu bucurie, vă anunț că am terminat în sfârșit și săptămâna cu numărul 8 din programul meu de alergare de pe canapea pe 10 km. Este un challenge pe care mi l-am dorit, mai ales că de curând am împlinit 50 de ani și atunci mi se pare un cadou pe care mi-l fac, mai ales că acest program l-am urmat și în urmă cu câțiva ani cu succes și chiar m-a dus destul de departe. Așa că am zis, trebuie să fac ceva, trebuie să fac niște schimbări. Oricum, acum se întâmplă o grămadă de schimbări în viața mea, așa că am mai adăugat și acest lucru, dar cred că această alergare
chiar dacă nu este, mă scuzați, chiar dacă nu este de fiecare dată nu disciplinată, nu este consistentă, pentru că nu am foarte multă consistență, să fiu sinceră, există și voi duce la capăt. De ce spun că nu am destul de multă consistență? Pentru că, uitați, de la ultima alergare a trecut mai bine de o săptămână. Dar asta este, nu sunt aici să să-mi desenez un portret perfect. Nu sunt aici să spun minciuni pe cameră, ia uitați-vă cum alerg eu și cât de disciplinată sunt. Nu am fost disciplinată, dar am considerat că este bine și știam că voi putea să continui de unde am rămas. Așadar, am speranțe mai mari pentru săptămâna următoare și sper că măcar v-am dat ceva idei că și la 50 de ani se poate alerga, se poate începe o alergare, se poate începe un program de educație fizică dacă până la această vârstă nu ați avut timp, nu ați putut sau alte motive. Însă vreau să fac o precizare foarte importantă. Ceea ce vă spun eu este pur experiența mea și vă recomand să vă consultați cu medicul de familie, cu medicul specialist, dacă știți că aveți probleme, dacă aveți cea mai mică îndoială că s-ar putea să se întâmple ceva în momentul în care începeți un exercițiu fizic, în care începeți o alergare. Așadar, precizez lucrul ăsta și luați-l foarte în serios. Este experiența mea. Voi, dacă considerați că este necesar, mergeți la medicul de familie înainte de a începe acest program. Bun, acestea fiind zise, vă doresc numai bine și să aveți grijă de inimile voastre. V-am pupat! Pa! Enter parking surveillance mode after 5 minutes. Din program și ce se tot întâmplă. Mă uit pentru că mai sunt parcate, mai vin mașini, se mai parchează și n-aș vrea să existe mai care apar în videourile mele. Bun. 2. Nu mai știu ce spuneam, că mi-a căzut trepiedul, așa că l-am schimbat, aveam unul de rezervă, mă așteptam. Și acesta mi-a căzut și el. V-am zis că am creierul în pauză și transpirat.